Mulțumesc, domnule președinte. Stimate colegi, stimați colegi, chiar înainte de a veni cu bugetul în Parlament, prin proiectul de lege privind plafoanele bugetare, guvernul Orban anunță măsuri de austeritate. Odată cu venirea iernii, guvernul Orban îngheață tot. Îngheață indemnizațiile de hrană pentru poliții și militari, înghețarea indemnizațiilor de merit, înghețarea salariului minim pentru angajații cu studii superioare, înghețarea salariilor la circa 100.000 de funcționari din administrația publică locală, care se raportează la salariile demnitarilor, creșterea accizelor la tutun, deci creștere de prețuri, interzicerea acumulării pensiei cu salariul, copiată de la guvernul Boc, fapt care va lăsa sute de comunități rurale fără medici, profesori, polițiști și așa mai departe. Oamenii trebuie să știe că înghețarea înseamnă scădere pentru că salariile vor fi afectate de rata inflației. În același timp, guvernul PNL pregătește României o datorie gigantică. Orban și liberalii guvernează ticălos, fac rău cu premeditare, au scris în proiectul de lege privind plafoanele bugetare că anul viitor vor să ia împrumuturi echivalente cu 45% din PIB, adică peste 23 de miliarde de euro suplimentar, pe lângă cele 15-20 de miliarde de lei din 2019. Este enorm, cu 10 puncte procentuale în plus față de guvernarea PSD, care reușise să scadă datoria publică de la 37,4% până la 35% din PIB. Este o ticăloșie, este un împrumut uriaș, de 3-4 ori mai mult decât în guvernarea PSD. România nu s-a împrumutat atât de mult nici în vârful crizei economice în 2010. Atunci, creșterea datoriei publice a fost cu 7,8 puncte din PIB în condițiile împrumutului uriaș luat atunci de la femei. Practic, într-un singur an, PNL va crește cu o treime datoria guvernamentală acumulată în 30 de ani. Doar dobânzile pentru aceste datorii uriașe vor costa România prețul a două autostrăzi pe an, adică 6-8 miliarde. Culmea cinismului, în proiectul de lege PNL anticipează evoluțiile sub așteptări ale piețelor financiare, în traducere liberă, dobânzi uriașe la împrumuturile uriașe pe care le contractează. Tocmai a scăzut ratingul de țară, ceea ce va însemna creșteri ale dobânzilor la împrumuturi. După izbucnirea scandalului, PNL pretinde că a fost o eroare materială, deși proiectul pe care vor să-și angajeze răspunderea era deja publicat în Monitorul Oficial. Acum spun că lasă plafonul la 40%, cum îl pusese guvernul PSD. Dar chiar aceste oscilații și reveniri arată amatorismul, nebunia și nepriceperea amplifică, neîncrederea și îngrijorarea mediului de afaceri și a investitorilor străini. Cine le va plăti datoriile uriașe pe care vrea să le facă PNL-ul? Noi, toți cetățenii plătitori de taxe și impozite. Mai țineți în minte lozincile PNL că amendăm viitorul copiilor noștri? Că am crescut pe datorie? Că îndatorăm generațiile viitoare? PNL egal ipocrizie și ticăloșie. Vă mulțumesc! Elvira Șarapatin, deputat de Gorj.